Bună dimineața! Continuăm lucrarea de aseară, adică scosul chiloasei. Am rămas la bolțul minunat, care a dat și s-a rupt. Și dacă se rupe de tot în chiloasă, e foarte rău. Noroc de băieți din Venezuela, că ei fac atmosferă, s-au dus în oraș, au luat mâncare și aseară și azi, au făcut curat în mașină. Ei bine. Băi, timpul să nu cură. Sin lavar. Între timp încercăm să tragem un prelungitor, să aducem aparatul de sudură, să sudăm o piuliță pe bolț. Cred că priza cea mai apropiată e pe aici. Martilito. Martilito. ¿Qué es eso? ¿Cámara igual? Es cámara. Cámara, sí. Sí, Muy grande. Sí. Martilito no tiene solo martillo. Eso. Ahí estaba la rosca. Sí, pero probare no entrar. Sí, pero necesito. No puede mesurar porque necesito hacer uno nuevo. Claro, no, ese ya tiene que ser. Tiene que ser nuevo, sí o sí. Dacă nu o căutăm după schemă și gata, asta e treaba. Dar ne dăm seama după bucata de plastic care a rămas. Cât trebuie să ai în exterior, ca e la limită. Înțelegi? Da, corect. ¿Está listo? Saque más ya. Lindo. Ya. Ahora, ¿sabes qué? Muy lindo. Van a tener que ir a buscar un perno que lo haga. No tienen uno que haga el cableto. Sí, sí, sí. Uno que entre aquí. Sí. A ver. Y con eso ya está el extractor. Ya está ya. Vení aquí yo. Bueno. Buen trabajo. Señor. No, está agarrando. Está como un diablo ese. ¿Sí no es dosito? No, eso no. No, pero aquí mira, esto tiene que salir esto. Esta no sale, tiene que salir afuera. Entiendes, la plástica. Claro, el plástico tiene que salir afuera. Puede ser que tenga un eje aquí que igual como este, de ahí. Ajá. Ok. Control de motor. No, ¿qué pasa? Yo sé que el hermano tuyo es el que vende zapatos, pero el otro es que vende pepito. Está otro igual a ti, igualito, uno que vende pepito de la negro. Și mai sunt șuruburile la injectoare. Și unde punem? Ține aici. Hai, Vasile! Hai! O ții? Da. Măcar n-are o tonă. Capul nu ajută. Hai. Rup.
căpețel. Ridic-o, am apăsat în ceva. Asta e ceva foarte rău. Poți? Nu acolo pe remorcă. Ai grijă cum o pui. Motor. La pro. Da, fix la propriu. Am reușit și am scos o rătanie. O rătanie. Intra apă în 3 cilindri o rătanie. Deci de asta avea mega presiune. Uite cum s-a consumat din material, s-a încins, vezi? S-a consumat materialul. Și a intrat apă în 3 cilindri. Anume 1, 2 și 3. 2, 3, 4 chiar. Chiar și În 4. 5. Uite, curățat-o. La cel mai tare a intrat aici, uite-le. Așa arată un rezidu. Da, e zilul. Foarte rău. Alte probleme? Cilindre. O stat de seară până acum și-a făcut un fel de rugină superficială. Sper să nu fie probleme. Sunt mega încântat. Da, uite muntele măcar. Hai că ne așteaptă. Ăștia Acușale. 10 minute tot e gata. fix așa e. Și așa dreptate. Direct din laboratoarele AMG din Tarija, Bolivia. Am trecut la curățarea cilindrilor pentru că au făcut un pic de rugină. Mai superficială și iese. Fix ca în Germania. Clima e mai bună aici. Dar ca tehnică, așa fac și la AMG. De fapt la AMG, ca să mărească cilindreia, iau șmerghel și dau la mână și tot mai crește cilindreia. Nu, n-am șanse să scap boschetăreală în viața asta. Am încercat. Ți-am tot o să din cauza că nu mă apuc școala. Dacă nu chiuleam ani la rând la școală, că n-ajungeam aici, trec cilindri în Bolivia. Uite un pic munte. Deci când scot capul din cilindru, mă uit la vârful ăla. Păi iar bag capul din cilindru. A scos bine și timpul munților. Dice. Ya. ¿Has ido por aquí por la torre igual? Todo. ¿Nada? Chico, no. Sí, no.
puedes dejarnos nosotros tenemos que ir a ese taller a sacar otra pieza. Aquí. Puedes dejarnos por acá, señora. Bueno. Se pare că garnitura de kilos care o aveam pe stoc în mașină se potrivește, că bujii le-am găsit. Deci vom pune 2 bujii moarte înapoi pe post de dop și garnitura de kiloasă nouă. Cum se face planul. Ia să vedem băieți ce fac. A ver, puteți vă urcați. Sí. Vamos. O ții tu puțin? Da. Cât să mă urc eu și după aia să urc el? Pune cumva. Așa? E ok? Da, ceva în genul ăsta. Da. Ok. Unde e otro? O ții? Ții. Ok. Și de cum o ții? Soldanul? Tóntalos. Escondémonos. Bă, Ștefan, Încerc să scot camera fără să fac neagră, foto neagră. eu am făcut neagră camera aici, pleacă. What is life? Pâine. Nu poți bați cuibie. Una panqueca, una cachapa. Asuat. Ay, muy loco. Mulți câini în Bolivia. Monede. Am mers să cumpărăm niște pui. Și așa arată strada seara. Iar noi, pe lângă acea punte, în capăt avem atelierul și campingul. Venga más tempranito pues. Bueno, sí. Gracias. Gracias. Mulțumesc. Let's go. Aici e destinul. La puntea în pământ am tras noi stânga de volan. Veniți! Es más chico. El planeta más chico, ¿cuál es? Plutón. Plutón es... Ese es el que está cerca al sol. No, es... Más... Lejos. Sí, sí, sí. Pero ¿quién está cerca al sol? Mercur. Tovarășe. Nu ne deschid, mănânc pâine cu orez, făceam ca cartofi cu pui. Da, dar e bun. Hai să vezi. Mira, corre conmigo. Ay, chao.
Oh, minor! Le picavo, minor! L'ha sembrato un boccio, meno male che tenia bolsa. Mult ani trăiască. Mult ani trăiască. L'ha picavo, cosa? Mult. Așa au zis că mâncat Darius la grădiniță. Gem de guaiaba pe pâine boliviană împreună cu cafea. Mai mult era gem de prune cu pâine uscată. De asta ai ajuns așa. Acum se explică. Și nu te-au constipat? În gândire? Se vede. Gândesc liber. Progres. Ordine și progres. Brazilia. Nu cred că eu știu. De fapt scrie steag. Hai schimb cum petrec brazilienii, n-am văzut nicăieri. N-ai cum. E altceva. E altă lume. Cald, cald. E mega cald și n-am pus asta de frig, mi-am pus-o că m-am cam părlit ieri. Urăț și domnul, dar ieri a fost un soare, cum poți stai afară? Am o problemă cu un... No, gracias. Am o chiuloasă de pus înapoi, deci trebuie să stau în soare. Și oricum acum ajungem în munți și o să fie frig, așa că să ne încărcăm cu energie, spiritualitate. Sâmbătă. Bolivia, Tarija, Chiuloasă. Astea sunt momentele zilei. Vedem noi ce ne rezervă ziua de azi. În caz că cumva pornești, să-l oprești, da? Sigur, sigur. Ia, dale. Dau? Dă-i. Sí. Până vine motorul, el nu mai durează. Necesită o diesel la turbo. Ia. Stai. Op. Un minunat camion. Un camion chiar e frumos, e un camion Mercedes din anii 60, 70 în Europa. În Argentina probabil s-a fabricat, până în 99. Acolo e arul. Noi suntem aici. Dar să murdărit un pic cu mâna asta. Unde țin? Aici. În rest, plouă un pic și așteptăm momentul adevărului. Acum bine. Sperăm să pornească și să nu curgă apă. Dacă se întâmplă așa, mâine decolăm. Dacă nu, mai încolo, vedem. Măcar e cald. Nu, e cald. Stăm la depozit. O oră, două, momentul adevărului. Punem curent. Serie numai sau? Serie, e 12. E paralel, nu în serie. În serie 24. E in serie e 24, paralel es 12. 12 volts. Sí. Entonces, no está. E amperaj mais grande cuando es dos baterías. No sé si vamos a hacer todo esto. Pornit, vedem acum cum stăm cu gânducii, deocamdată nu pare. Treaba bună. Uite-te cât de stăm să nu curgă apă. Imediat. El punto está mal.
Guapa, hay que destapar eso, pone punto cero y vuelve al ambiente. Se vuelve. Ce se întâmplă aici? De aquí está botando agua de este. Pero no creo que es de aquí. De que no, de aquí cae. Llave 7. Ajá. Llave 7. Venezolanos son. Tener tus ojos debe ser ilegal, y más si cuando miras solo inspiras a pecar. Esa sonrisa peculiar de jugar a tentar letal, esos dotes que si sabes cómo usar para matar. Te has armado de forma perfecta para hacerme agonizar. Esta muerte lenta mientras tu boca violenta revienta dentro de mi boca como un rayo, una tormenta. Tu mano caliente, eso no se pierde aquí ni por accidente. Te digo, saca, aprende y sorprende. Fumando ve como la gente se entiende. Esa ultra voz de la conciencia no miente, aunque los otros 5 sentidos lo intenten. Te digo, saca, aprende y sorprende. Da, pornit cam greu, se pare că nu ajută lipsa celor 2 bujii. Greluț, adică împinsă pornit. Și nici nu găsim bujii pe aici. Și mergem și în munți unde e frig. Deci cât a fost cald, nu a fost problemă. Bine, și acum e cald. Dar o să fie frig. Și mai necesităm o sudură la un amortizor. Și acum nici mai el să bagă la treabă. Ah, no, está punteadita esa guitarra. Por eso no aguantó. Ya. Ahí es, ¿no? Electrod tiene? Tengo nitro. No, ahí está, hombre. Si no alcanza. Deci tot o scuipatul ăla cât de ulei pe la grup. Ahí es, ¿no? Ya, cuida los ojos. Ya, suéltalo, no te quemes. Gata, încerc să mai ții mâna. ¡Ay, cañeras! Mierda, eso es rico. Sí. Afuera más al parque, güey. Sí, todo. Ya se van o van a parque hacia afuera, más. No, no. Ya se van, sí, sí. Muchas gracias. Listo, que le vaya bien. Chao, chao.
Gracias por todo. Cum aproape trecem. Deschis din lateral, tragi, înțelegi? Pregătim să încărcăm telefonul. Llamar. Pui steluță 103 diez. No, esta flechita, esta. Esa, la otra, bórralo. ¿Llamo? Claro, Llamo. claro, llame. Y ahora, Steluță 103 diez, un mare cod. Acum întreabă. de nuevo, está mal. La flechita esta y 109. Y la vuelta flechita. Ahora el complicat código que está încărcatul aquí. aici. ¿Cómo andas? Am uitat la vreme și vremea e ok în sala reuniei. Așa că îi dăm acolo. Și dacă nu mai avem probleme auto de tip mecanic, în 2 zile ar trebui să ajungem. Avem 400 de kilometri. Cred că 200 de kilometri. Exclusiv ziua de azi, că azi, dacă reușim să facem 30 km până în sala de Suma Serpentine, 400 de km numai serpentine și drumul dus. Tienes en el carro. En el carro. ¿Eso saca foto? No. Ahí. ¿Puedo ver? Aquí.
¿Cómo saca foto de eso? Ahora filmare. Ahora este filmat. Eu acum. Eu ora. Bun. Ne despărțim de băieți, de acum la treabă. Ahora ya he comido. No. ¿En la mañana? Sí, la mañana sí. ¿Qué come? ¿Qué puede comer aquí? Bolivia. Desayuno, té. Ofrecer. Vai. Chao. Unde mergem? Încerc să văd la benzinării dacă nu putem să cumpărăm motorină, dar nu la prețul de străini. Că e mare diferența. Aici nu știu dacă încăpem în acest benzinării, dar hai să vedem cât e prețul. Să vedem dacă au tarif diferit între străini și locali. Ai oricum, mă dau zic că-s bolivian. Și prețul e 3,7. Diferența este enormă, este de 8,8 per litru. E la 3,7, este enorm, e mai scump ca România. Adică cu 200 de ăștia luăm 20 de litri. Adică cu 1 milion și ceva, e mai scump ca România. Deci Bun, dar... trebuie copii, îți trebuie căcat, trebuie să ai un bolivian care să vină ăla cu buletinul să cumperi la bidon. Uite ce să trebuie ca să cumperi la bidon. Deci trebuie act, fotocopii de la buletin, de bidon, trebuie să ai mai mult de 18 ani, e ceva. Aș să zici scopul. Aha. En Lima. E porumb cu brânză. Revenim cu detalii. Și așa m-am brăzat și în loc să mă dau cremă, mă dau cu ulei.
Parcă e staționarul acolo. A fost un control, de fapt nu era un control, e taxa de drum. Plătește într-un loc, verifică pe doi. Trebuie să muncească toată lumea, nu? Ne uităm la peisaj. E important să reușim să găsim motorină ieftină și să nu luăm. Care este ok. Care e ieftină, peisajul frumos, oamenii este treabă. Mașina merge. Deodată. 40 la oră. Gata, intrăm în nori. M-am urcat la altitudine. Luăm așa. Nu pot, e inuman să stau cu boafa aia. Y te puede agarrar, y te puede comer. Este ya lo para aquí, este ya lo para allá, y te puede agarrar, y te puede comer.
cealaltă, am trecut partea cealaltă a munților și peisajul a devenit cum trebuie. Nu mai avem unde mers, mai avem circa jumătate de oră de lumină și vom căuta un loc cu pantă, că la noapte va fi frig și cu 3 bujii pornești cam greu. Cam greu spre nu. Și tragem în pantă, mâine dimineață, scoatem ancora și am plecat. Acum nu mai ai probleme. Bună seara! Prima seară când stăm fără băieți, au plecat băieții din Venezuela, de fapt ne-am desfărțit în Tarija. Așa că am preluat eu frâiele bucătării, 3 nopți au gătit ei. Și acum voi executa o supă cu legume tot de la ei. Deci suntem singuri în munți în Bolivia. Nu o să fie frig la noapte, am parcat mașina un pic în pantă, că nu avem bugiile ca să pornească și dacă e frig, sigur nu pornește. Deocamdată suntem în grafic, nu fierbe. O să fiarbă doar o supă. O supă simplă de seară, că ne culcăm, că de acum trecem la bioritmul de expediționist. Nu mai trezim la 9, trezim la 6. Noapte bună!